Sper și bine v-am găsit la un nou episod din seria mea de single player. Aici am apucat să fac o casă, dar s-a luat curentul chiar când făceam la casă, deci n-am ce să fac. Stați puțin, verificăm. Perfect, unde să nu mergem aici. Deci chiar când vedem o casă s-a luat curentul. Să facem cu agendele ale nebunii. Să facem cu asta. Nebunii. Deci asta e filmare, perfect. Așa facem aici. Of, ce bine avea. Deci, frate, acolo e vacanță mare, deci... Vacanța de vară, scuzați-mă. Deci voi posta în fiecare zi câte 2 episoade de single player. Sper să fac asta. Îmi place foarte mult single player-ul. Să mă joc. Mai ales când filmez. În seara să vă apăra un episod și de Scabă în acea zi cu acesta. Că hai să luăm. Uite chiar aici. Nu mare. Că nu e lumea asta. Și îmi pare foarte rău să la curentul. Nu știu că n-am chiar să și noi. Asta, vă dați seama, cu eram poate gata cu asta dacă filmăm. Episodul ăsta va fi de 15 minute, cred. O să încerc să fac asta. Nu cred că o termin, pentru că n-am nici send. Da, o să fac mai de fundație. Trebuie să mai muncesc. Să iau send pentru geamă. Deci, unde să vedeți cum vreau să fac. Deci. Ce bine. Uite așa.
să mă urc așa. Aici. Așa. Facem un crafting. Uitați-mă dacă s-a acolo ceva. Mă bun, eu nu am vrut să aud așa ceva. Nu să fac, decât să renunț la filmare mai bine. Mai bine las așa. Eu o să încerc să vorbesc mai tare puțin ca să nu se mai audă ce faceți, ce se întâmplă voi. Așa. Sper că o să nu vă supărați. Deci nu foarte, foarte mare. Deci așa vine. Nu cât am filmat. Deci am filmat puțin. Încă vreo 5 minute am filmat. Ce vreau să fac? Așa. Încă tot am gândesc. Mâine de dimineață să pun episodul când termin clasa. Deci la casă nu o să mai lucrez fără să filmez la casă. Dar o să iau sandwich de acolo. Eu sunt foarte multe pește, uitați. De-aia vreau să vă spun acest lucru. Pentru că sunt foarte, foarte multe pește pe aici. Și avem de unde să luăm chestii. Hai să vorbesc un pic mai tare ca să se mai aude ce afară. Unde am venit? What? Du-te de aici. E chestie nebună să nu fac. Dacă nu trebuie să ajung acolo, trebuie să ajung pe aici. Și așa. Facem și aici și pe ăla să închid. Așa. Deci vine cam așa. E bine cum... Aici punem acum. A ieșit super bine până acum. Îmi place ce văd. Deci, eu vreau să vă explic cum vine. Nu vreau să înțelegi mulți ce vreau să vă explic acum, dar o să vă pe filmare cum să termin, ca să vă cum așa. Și pe acolo o să urcăm gen și aici o să fie camera unde avem chesturile astea, înțelegeți? Nu
Nu, e beautiful coță, da? Și nu când o fac, m-am gândit azi. Uite, ce casă să fac eu azi? M-am gândit să fac azi. Nu am făcut niciodată în viața mea. Și ce fac acum, fac prima oară. M-am gândit că acum vine cu lemnul ăsta așa. Și acoper și tot în bisc fac și lemn. Vezi. Da. Am revenit. Să punem aici, așa. Nu putem pleca până afară. Sper că nu s-a auzit ce vorbim. Am un muncitor la casă, îmi face ceva la camere. La casă nu îmi face niște camere. Și m-a chemat să-mi zică ceva. Deci de-aia se auză betonieră și mai multe chestii. Vă rog frumos să mă scuzați. Dar va ieși bine până acum. E super. M-am gândit la ceva. Deci aici în față m-am gândit. În față aici să fie numai sticle. Mai bine sticle, geamuri, să fie numai geamuri. Uite bine, o să încercăm multe chestii mâine. Sper să rămân sigur de pe ala pe sculptură. Uite dacă ți-o bine sigur. De-aia îmi place ce zona asta, sunt multe minereuri și avem sunt și cărbune. Nu rog, de ăsta semn. Vrei apa? Mă nec, ajutor, mă nec. Ce o să vină așa. Wow. Ce de aia. Uite ce frumos este. Aveți o apă în gură. Este, uite, altarul. Dar nu o să stau cu ceva. Adică eu, da. Nu e. Bine. Poate nu fi intensiv. Poate ne dreamă. Opa, așa. Să mergem. Da, stream ca să ne episodul următor. Deci mergem cu... Deci ca să termin ca să ne episodul următor o să vedeți mai multe episoade de 20 minute așa. Am vrea să fie toate episoadele de acum încolo, dar asta a fost prima să vedem ce să strâng. Niște like-uri, ce poate să strâng. Niște abonați. Că dacă aștia... Și acum pot să fac asta, dar trebuie să stau să facă geamurile. Da, deci... Nu. Nu vine. Să ne întâlnim mâine. Cu voi a fost Andrei, salut! Acum închid.